pregătiți să aveți o aventură plină de experiențe de neuitat care vă vor face vara memorabilă? Dacă doriți să explorați frumusețea naturii, vă invităm să vă alăturați nouă pentru traseele montane și drumețiile la impresionantul arbore Sequoia, care vă va lăsa fără cuvinte. Dacă doriți să vă îmbunătățiți abilitățile de limba engleză, atelierul nostru vă va provoca și vă va implica, oferindu-vă oportunitatea de a învăța într-un mod distractiv și interactiv. Vă puteți relaxa și răcori într-o piscină revigorantă. Seara, în jurul lui focului de tabără, putem prăji bezele în timp ce vă bucurați de compania noilor prieteni. Dacă ești un iubitor de animale, vei avea ocazia de călăritul cu ponei și poți să fii aproape de aceste animale prietenoase. Pasionații de sport vor iubi accesul la terenurile de fotbal și de volei. Pregătiți-vă pentru o experiență de neuitat cu vânătoarea de comori în echipă pentru a descoperi comorile ascunse. Puteți să aveți parte de o cursă de adrenalină cu carturile de curse. Nu ratați această oportunitate extraordinară de a crea amintiri care vor dura o viață întreagă. Înscrieți-vă acum pentru o aventură de neuitat la tabăra noastră de vară. Și surprizele nu se încheie aici. Pe lângă toate interacțiunile din tabără, Puteți avea parte de o tiroleană!